rhythm of the code. A dit is a dot, a da is a dash, the rhythm of the code. Alpha. Da. Bravo. Da, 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 da. Charlie. Da, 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 da. Delta. Da, da, da. Echo. Da. Foxtrot. Da, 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 da. Golf. Da, da, da. Hotel. Da, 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 da. India. Da. Juliet. Da, da, da. Kilo. Da, da, da. Lima. Da, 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 da. Mike. Da, da. November. Da, da. Oscar. Da, da, da. Papa. Da, da, da. Quebec. Da, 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 da. Romeo. Da, da, da. Sierra. Da, da, da. Tango. Da. Uniform. Da, da, da. Victor. Da, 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 da. Whiskey. Da, da, da. X-ray. Da, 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 da. Yankee. Da, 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 da. Zulu. Da, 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 da. End of message. Da, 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 da. Now you know the rhythm of the code. You met the challenge of the rhythm of the code.